martie, bună seara, bună ziua, bună dimineața, ce-o fi? Bun venit la o ediție specială. Dacă televiziunea ar avea miros, mamă, mamă, ce mirosuri ar fi la dumneavoastră în casă. Flori în primul rând și miros de parfum frumos. Dați-mi voie să vă prezint invitatele mele de 1 martie, Nadia, sărut mâna. Bună ziua. Am zis bună bine dimineața, bună ziua, bună seara, ce-o fi, că ziua asta de 1 martie, așa o dimineață continuă. Ce faci, Maria, sărut mâna. Bună ziua. Emoții. Să nu le luați de la Nadia, că ea le are pe cele mai multe. Greșesc, Nadia? Da, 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 o să le trimit la plimbare imediat. Că te văd la promit. Tine, emoțiile astea sunt la tine mari, da, de tot. Sărmâna, Mihaela. Bună seara. Mai relaxat așa puțin. Neașteptat, dar da. De unde vii, Mihaela? Din Brașov. Brașov. Larisa, sărmâna. Bună seara. Cu ce te ocupi, Larisa? Economist. Mamă. Științe economice. Da. Se schimbă și la voi taxele, impozitele de la zi la zi, ca la noi cuvintele, așa ca la noi literele. Oana, bun venit! Bine te-am găsit, Dan! Ce faci, puștoaico? Bine! Până acum! Îmi permiți, da, nu? Chiar. La noi e despre creier. Cel mai important e să vorbim cu creierul omului. Fetelor, de 1 martie o să avem o singură câștigătoare. Nu e o zi specială din punct de vedere al câștigului. Adică păstrăm regulamentul. Doar o singură câștigătoare, cea care adună cele mai multe cuvinte și adună cei mai mulți bani. V-aș propune cu cea mai relaxată să începem. Mie mi se pare că e Mihaela. Mihaela, greșesc? Hai că dacă tu te-ai ridicat de 1 martie! Bun venit, Mihaela! Bine v-am găsit! Am un buchet de flori pentru tine. Mulțumesc mult! Indiferent de cât câștigi, e al tău. Da, ce și faci? E foarte frumos. Mulțumim! Ce faci, Mihaela? Foarte bine, puțin emoționată, dar... Mirosul te încurcă? Vine, nu? Vine, nu, da? nu e încurc. Perfect așa. De unde vii? Din Brașov sunt. Brașov. Ce faci în Brașov? Sunt beauty advisor, consultant vânzări, mai pe românești de spus. La un... Beauty... Advisor. Cool! Da. Cool. Consultant în frumusețe. Happy? Da. Yes? Nu mai vorbe. Oana, s-a dus limba română. Gata. Happy, beauty. Da. Da. Bun, adică tu consulți fetele într-ale frumusețe. Exact, sunt consilier, da, da, da. Uh-huh. La un brand românesc, cel mai mare brand românesc din România. Am idee care e, dar nu-i da, spune numele. Nu spune. Dar ce faci? Adică le spui fetelor cum să se machieze, cum să, nu? Îi recomand, le recomand creme, cum să se machieze, da. Tare. Doar fetelor? Și domnilor. Domnilor, că nu mai pot să fac în ziua da, de azi. Gata, e interesant. Suntem egali. De câte vreme faci asta? De 5 ani. Și ce ai făcut? Ce ai terminat? Le-am încercat pe toate. Am făcut facultatea de management, masterul în alimentație și turism. Și dar master ai? Da, da, da. Nu ți-a folosit la nimic niciuna? Adică nu lucrezi în domeniul ăla? Nu, dar pe viitor cine știe. Sincer, mi-a plăcut foarte mult unde sunt acum și de asta am rămas, da. Cred că important e să facem ce ne place. Încep, Mihaela, da? Da. 100 de lei fiecare literă pe care o ceri. Da. Leul, vezi că am pus ghilimele la leul, cetățenilor englezi. Euro. Ce ăștia? Păi nu, n-au plecat. A, nu? Dar și când au plecat, n-au l-aveau. Și când au plecat, dar știi că au plecat? Au făcut Brexit-ul. Au zis, gata, tată, vă las pe voi cu românii, cu sârbii nu. Cu ce vrei, cu spaniolii, cu italienii. Lire. Nu știu. Lira. Englezii, leul lor, adică leul moneda lor, că de-aia am pus ghilimele, au liră. Ei nu sunt. Nu sunt cu euro, au zis, pa, Brexit, la revedere, rămâneți voi acolo. Bine, Mihaela, încet. Auzi, dar ce ți-ar plăcea ție mult, mult, mult de tot să faci așa? Ce? Să devin ghid turistic. Zău? Pe limba spaniolă. Pe spaniolă. Știi spaniolă că de cât o rupe așa? Da, am participat chiar și la Olimpiada Națională în liceu. Dar altă meserie cum ar veni. Da. Alt job. Le încerc pe toate. Văd ce-mi place mai mult. Mihaela, ești căsătorită? De un an de zile, da. De un an. Cum îl cheamă pe domn? Marian. Mariane, n-are nicio legătură cu tine, nicio legătură cu tine. Care este mototol? Care e mototol, așa, e moale, e... Literă. E un adjectiv, ăsta e lipsii de vioiciune. Știi bărbații aia? Blegu, Mihaela. Blegu de 1 martie, perfect. Bun. 500 de lei.
Știi bezelele? Ai făcut vreodată bezele? Am încercat, dar nu mi-au ieșit. Sper. Ingredientul principal de la bezele, dacă ai zis că l-ai făcut. Albuș. E cu albuș, bezeaua, bravo! L-ai luat, Oana? Da. Albușul fetelor, da? Larisa, toată lumea? Albuș. Verb la infinitiv, Mihaela. A respira greu și cu zgomot. Nu. Ce ai vrut să zici? Ce ai vrut să zici? Ofta. Literă. Literă. Hai, că mai literă. Ai 400 de lei de luat, 300 de lei din cuvântul ăsta. A pufăi. A pufăi. Stăm bine, 1500 de lei. Cine adune cei mai mulți bani cu mintea a plecat cu ei acasă. Mihaela, 600 de lei. Mai sus un pic, mai sus. Să ajungem la 10. Zburătoare regală, dacă tot a început luna martie. Zburătoare regală. Albino. Avem stupi acasă și de asta. Aveți stupi, da? Creșteți? Da, tatăl meu se ocupă. Și vindeți sau doar pentru voi, pentru familie? Și. Mai și vindeți? E bine de tot, știi că... E sănătoasă. Prețul bun la miere. Da. Aia bună e aia care se zaharisește. Exact. Nu? Rapița mai ales. Aia e, de la început. Da. Auzi, Mihaela, îți dau un englezism, 20 și cât? 29 de ani? Anul ăsta 30. 29 de ani, englezismele, care este conectat, englezism am zis, da? La mediul virtual, pentru 600 de lei. Online. E tare. Bravo, Mihaela, mamă, 2700 de lei. Uleu, voi trebuie să bateți banii ăștia, Nadia. Adică voi trebuie să faceți mai mult decât ea ca să-i luați banii. Perfect, Mihaela. Hai la 7 litere, 700. A găsi satisfacție într-o experiență plăcută, Mihaela. E verb la infinitiv. Adică a merge, a face, a cânta, a drege. Da. Verbul ăsta, a găsi satisfacție. Dacă vrei, fii atent. Mâncarea ta preferată. Mâncarea ta preferată. A te răsfăța cu mâncarea ta preferată. A savura, nu? Nu pot să-ți dau da sau nu răspunsul. Da, vorbesc cu mine. Literă pot să-ți dau. Bine. Ai vrut să ce literă? Da, așa am apăsat. Bun, las-o. 26 de secunde să găsim cuvintul sau pierdem banii. Da. Mihaela, a savura antihno prăjitură. Uite, cum mai zici? A savura. A degusta. A se relaxa, dacă vrei, uitându-te la un film preferat. Ce film îți place? Lasă, nu contează. Te uiți la un film, îți place, Titanicul, când se pupă aia. A se... destinge. Cum destinge? Când oferi cu voi un moment de deleg. Tare. Da. Ei, asta e. Era bună o literă aici. Da. Era complicat, așa-i? Mihaela, să ne întoarcem. Seara doamnelor, că tot începe martie. Fiți atente. Fetelor, surorile liliacului, acum de început de martie, născute primăvară. Mamă, cât de simplu e. Îți dau o literă. Literă, da. Cât de surorile liliacului. Literă. De mărțișori se dau fetelor. De că acum asta e perioada, asta e vremea lor. Ghiocei, nu? Literă. Înfloresc. Seamănă cu liliacul. Ce ghiocil seamănă? Zambile. Zambila. Ghiocei sunt departe de el. Foarte departe. Da. Perfect. Și acum vin alea. 2 din 8, 2 din 9, 2 din 10. Mihaela, îți dau unul mai bărbătesc, așa? Căsătorită de un an, da? Da. Ce face domnul? Cu ce se ocupă? La fel ca și mine, doar că la o firmă de tot în... electrocasnice. A, nu e în beauty, cum zici tu, nu e în frumusețe. Nu. Dar tot zona asta, de tot a recomanda de... produse. Da, auzi, comerț. Auzi, Mihaela, de produse vorbim, îți dau un obiect. Bine. Instrument casnic pe care îl folosesc, mă rog, mai ales bărbații. Casnic, să intre în 800 de lei, în 8 litere. Literă. Are, e de metal, cred că e de metal. Literă. Și are din lemn mânerul și, sau plastic. Poate fi și plastic, poate fi lemn. Literă. Metalic. 500 de lei din cuvântul ăsta. Literă. Poate să fie și electric și manual. Auzi? Și electric și manual. Și bărbați. Tirbușon. Ăsta e tirbușonul.
mai greu. Tirbușonul, bun, perfect. Ascultă-mă, Mihaela, nu e greu. Pentru 800 de lei, tip de vopsea care poate fi curățată fără să se strice, fără a se deteriora. Auzi, să nu zici firmă, că nu-i definui cu substantive proprii, adică da, să nu zici numele firmei, știi că mai termina, mai literă. Ne dau o amendă. Tipul de vopsea, nu ce companie, e durabil, așa, ușor de întreținut. Lavabilă. E lavabilă. Și lavabilă de pot șterge. Ați luat lavabilă. Da. Larisa. Toate, da, Nadia. 900 de lei, ai 3500 în clipa asta. Vin banii mulți. Care este departe de a reprezenta o amenințare sau un pericol. Adică nu cum e dacă e departe de a amenința, e într-un fel. Îți dau o literă. Literă. Îți dau literă. O literă, te ajută literă. Dar pierzi literă. Și bani la literă. 200 de lei pierduți până acum. Nu e un potențial ca să provoace ceva dăunător. Literă. Hai încă o literă. Auzi, Mihaela, un om de care nu ți-e frică. Cum e? Un om. Sau un câine. Mergi pe stradă și vezi un câine. Pam, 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 dar nu ți-e frică de el. Cum e? Literă. 500 de lei din cuvântul ăsta. Literă. E ca un copil, nu face rău. Inofensiv. Da, măi, e inofensiv. Da, greu. Da. Verb la infinitiv. 900 de lei, ai 3900 în clipa asta. 5 femei în seara asta, 5 doamne, domnișoare, nici o legătură cu verbul ăsta. A vorbi într-una. Zice, o literă. Îi zice într-un fel așa feminin. Așa. Pălăvrăgi. Cum l-ai luat tu pe ăsta? Fără nicio, fetelor, n-am zis, fără nicio legătură, așa pur și simplu, de început de martie. Bravo, Mihaela! 4700 de lei! Îl știam, dar am zis să fiu sigură. Că te-ai speriat adineaure. Da. Bun, 50 de secunde pentru două cuvinte care îți pot aduce 2000 de lei. 1000 un cuvânt, 1000 alt cuvânt. Ai 4700, mamă ce sus te poți duce. Mihaela, da. Încep? Da. Podoabe tradiționale de sezon. Și acum și-ți dau și florile astea. Podoabe tradiționale. Oana, gata, deja știe. Lasă că te văd când vii aici, Oana. De acolo le știi pe literă. Toate. Podoabe tradiționale de sezon, Mihaela. Literă. Sunt niște cadouri de mici dimensiuni. Literă. Azi dimineață, sigur ai, dai. Literă. Hai, câte ai primit. Litera? Sigur. Vin la ascultă-mă. Litera. Nu te mai grăbi la litere. Vin la pachet cu un cnur bicolor. Mărțișoare. Măi. Da. Așa e. Era prea simplu. Da. Am zis că e prea simplu. Să fie mai complicat. Adică era prea ușor de luat 1000 de lei atât de simplu. Da. 5100. 15 secunde, ultimul cuvânt, mărțișoare. Și fii atent acum. Senzație pentru 1000 de lei asociate cu ideea de vitalitate sau de vigoare. 1000 de lei, nu e ușor de a ieși scump. Literă. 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 Calitatea literă. Unui preparat de a nu fi literă. Alterat. Mihaela. Literă. Mihaela. Ai cât de simplu, ai cuvântul pe ecran. Ce, Doamne, iartă-mă. 4 litere mai pune acolo. Prospețime. Asta e. La sfârșit de tot ne-am aruncat prea mult la litere. Litere, da. Și la început am greșit și am apăsat. Asta e. A fost bine oricum. Ghid turistic? Da. În zona asta, în partea vorbitoare de limba spaniolă. Să-ți îndeplinești visul, Mihaela. Doamne, ajută, mulțumesc. Și să nu uiți de florile noastre. Nu, mulțumesc niciodată. Mult. Mulțumesc. Nadia, mai emoțiile alea? Încă sunt. Vorbesc serios? Mhm. N-ai curajul să vii acum? Mai lasă-mă puțin. Dacă se poate, dacă nu, e ok. Nu, că te las. Acum poți?
Da? N-am scăpare. Da, puțin. Nu am scăpare. Să te las puțin, da, te-am lăsat puțin. M-a așteptat la mai mult, mai multe secunde. Să rămână, Nadia. Bine te-am găsit. Dumnezeu, că nu se poate întâmpla nimic. Banii, auzi, banii nu luăm. Nu. Doar dăm. Doar ne bucurăm de experiență. Ce faci, Nadia? Bine. De unde vii? De unde? Lupeni Hunedoara. Nadia roșu? Da. Da, în negru. Îmi pare bine. Roșu și negru. La mine e red, la tine e black. Red style, tare, da, interesant. Da. Stiluri, da, roșu. Este stilul meu. De unde? Din Lupeni Hunedoara. Lupeni? Lângă Straja. Știu Straja, la vreo 10 km de voi e Straja. Da. Nu, cam 9 da. km, cam da. Așa. Am mers la Straja. Da. Mai e ceva pe acolo? Da. Așa. Sunt lucruri frumoase și e în continuă dezvoltare. Câți ani ai? 46 luna viitoare. Am prins în anii 90, lucrau vreo 90.000 de mineri în Valea Jiului. Da. 90.000. Da. Cred că mai sunt vreo 3.000 care mai lucrează. Da, din păcate. Cum era acolo? Uai, ce era? Da, era. Era micul paradis, ca să zic așa, și monetar și ca și putere și financiară. Bani mulți, minerii câștigau bine, nu-i muncă ușoară. Da. Ce faci? Cu ce te ocupi în Lupeni? Mai multe activități am. Înainte de pandemie, vreo 12 ani, am fost producător de lumânări de nuntă și botez. Bun. Lumânări personalizate, parfumate, bun, aranjamente florale. Mm-hmm. Pandemia ne-a trântit la pământ, așa urât. V-ați revenit. Ne-am repliat. Bravo. Adică faci altceva acum? Da. Ce faci? Sunt instructor de dans aerobic și latino, zumba, aerobic, am sala mea. Zău? Și mai nou tehnician nutriționist de 3 luni. Tare. Da. Lumea vrea să slăbească. Corect. Așa-i? Dar nu doar atât. Să fim și sănătoși, pentru că da, și mâncând. Mâncând gustos. Și mâncând, da. Categoric. Sunt gurmandă. 400 de lei. 400 de lei. Nu-ți imaginezi cât de simplu. Ziua pe care nu o mai poți repeta, poți să ai și banii lui Miron Cosma. Ieri. Ai. Bravo. Nadia, nu mai vine. Da. Trecutul e s-a în dus. Spate. Pulbere șterse cu regularitate de Nadia de pe mobilă. Praf. Uite cum a luat în 7 secunde 800 de lei. Uf, bun. Am tăcut acum un pic. Câți ani are băiatul tău? 26. Suntem la am fost harnică. 20 de ani, suntem prieteni, suntem... Am crescut împreună, să zic așa. Dar e bine. Mă uit acum... Mamă! La câți ani s-a stins? Soțul meu, n-aveam 27 de ani, iar fiul meu n-avea 7 ani împliniți. Dumnezeu! Accident? Accident urmat de alte chestii. E încă un subiect delicat. Să trecem peste, dacă cum se poate. Cum îl cheamă pe băiat? Roșu Remus Bogdan. Bravo. Remus după numele tatălui. Ce face Remus? IT. IT. Ca toată generația lor. Da, da. Ești o femeie puternică. Mulțumesc din bravo, suflet. Mulțumesc. Nu te-ai mai recăsătorit? N-ai mai simțit nevoia? Am mai avut trei relații. Dar n-ai mai simțit nevoia să te duci în altar? Nu. Am avut relații de lungă durată. Tocmai am ieșit dintr-una după multe reîmpăcări. Sunt mulțumită cu viața mea și nu pot să te să mulțumesc. Să stăiască asta mică. Lui Dumnezeu. Mulțumesc din suflet. Să-mi facă nepoței. Acușica. Cât? 26? Mamă, o să poți... Și prietena din București. Puteai să fii bunică de mult. Da? Puteai să fii puteam. Bunic. Doar că... Bunii. Toate la timpul lor. Bunii. Am un verb la infinitiv. 500 de lei. A atinge un obiectiv. Adică... Literă? A ieșit victorios dintr-o încercare. Cum ai trecut tu prin atâtea încercări? A reușit. Bravo, Nadia. Asta. Excelent, bravo. Puu, 1200. Hai mai departe. Lupeni, bun. Auzi la Straja. Urși. Da. Urși.
Fructele preferate ale lui Moș Martin, de-i vedeți la straja aproape de Lupeni. Fragi. Auziți, o să ia mulți bani. Țineți-vă bine că o să ia. Și au trecut și emoțiile, asta e pericolul ăla. Bun, Nadia. S-au diminuat. 1700 în 20 de secunde. 6 litere, 600 de lei. Mamă, cât de simplu. Mamă, cât de simplu. Luna în care se numără babele. Martie. Cât de simplu. Ai pierdut vreo 5 secunde aici. Perfect. Auzi, vin tot mai grele, tot mai grele, Nadia. Cel care emană blândețe și delicatețe în atitudine din 6 litere. 6 litere. Deci spui despre... Literă? E la adjectiv masculin, așa. Gingaș. O să ne spargă butonul, dar ia bani mulți. Bravo. Bravo, mamă. Câți bani ai adunat, Mihaela? 5500. 7 litere, 700 de lei. Care se potrivește mereu cu stilurile curente, cum e Oana, de exemplu. Litera. Cum e Larisa, Maria, uite, litera. Cum e Mihaela. Femeile, că suntem la început de 8 litera. Martie. Auzi, e în pas cu evoluția timpului. Cum e? Cum e? Modernă. E modernă! Mai modernă. Zic, modernă, bravo. Rup butonul. Mamă. 3100 de lei. Bun. Mamă, cât de simplu. Plante cu flori din familia, atenție, violacee. Viorele? Viorele. Viorele? Puteau să fie și violete. Am zis că încerc. Ai zis. Aveam timp ca să dau alte variante. Perfect. Corect. 3800 într-un minut. Bravo, Nadia. 800. Verb. Atenție, Nadia. Verb. A contrabalansa o pierdere dintr-un câștig ulterior. Aici trebuie să descoperi care e sensul unor cuvinte. A contrabalansa litera. Și ulterior. Literă. Hai o literă. Când oferi o sumă de bani pentru repararea unor daune. De literă. Exemplu. Literă? Te încurcă asta. Când răsplătești pe cineva pe un disconfort suferit. Nu cred că te încurcă cuvântul ăsta. Nadia, nu știu. Hai, 26 de secunde să-l găsim. Când răsplătești pe cineva, sufere careva un disconfort și tu îl răsplătești. Ăsta e cuvântul. 400 de lei mai poți să iei din el. Vezi că mai sunt 15 secunde. A îndrepta un rău prin bine. Uite, poftim. A îndrepta un rău printr-un bine. Că îmi vine să te duc, unde să te duc? La farmacii să te duc. La farmacii, pe un alt drum, medicamentele alea. Cine a luat compensaua asta? L-ai luat, Oana? Ai luat Nu chiar de la început, de la pe parcurs, așa. Da. A compensa. Trebuia să vină și frâna. Am zis noi, știi, că la vine și o frână. Da, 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 corect. A compensa. Mai trebuia literă, dar m-am grăbit. 3400, ne-am întors un pic. Cam cât corect. Ai, Mihaela, ca bani? Cât ai? 5500. 5500, iei banii. Nadia, încă poți să iei bani. Da, știu. Asta e pe logică. Asta e un pic pe logică. Tu ai zis că aici e despre cum, strategie, gândit, corect. Liniștit, fără emoții. Tu ai spus-o, da? Sisteme clasice, Nadia, clasice de prindere din material... Textil, clasice, ăsta e cuvântul. Cusături. Și Dumnezeu vede uneori încrederea asta și zice, ia să-i zic altceva. Nu e, hai în 20 de secunde să găsim cuvântul, că altfel pierdem o grămadă de bani, 800 de lei pierdem. Hai. Întăresc sau ornamentează hainele sau încălțămintele sau toate astea. Sistemele astea clasice de prindere. Poate să fie din bumbac, din mătase, din țesături. Foarte simplu! Foarte simplu! Ațe lungi, Nadia! Ațe lungi! Șire. Dacă e ceva ce lipsește, sau defectul meu,
sunt impulsivă și acționez. Buton, a văzut butonul ăsta pe propria lui, propriul lui plastic. Categorii. Deci în momentul ăsta mi-o trebuie un refresh. Un time out, da. Bun, hai că putem. Hai să ne revenim, putem. Nadia, pentru 900 de lei, căreia îi place să creeze tensiuni într-o discuție, o femeie care... Literă? Spui despre ea că este literă. O femeie care nu știe să comunice pe un ton calm. Literă? Literă. E cum e? Îi sare țandăra imediat. Femeia care îi sare țandăra, cum e? E pusă pe ceartă, pe scandal, mereu. Știi, Mihaela? Da, tu stai, nu-l șopti, că vrea să-ți ia banii. Dacă e pusă pe scandal, e pusă pe harță, e pusă mereu pe harță. E certăreață. Cum mai e dacă e certăreață, e pusă pe harță? Are mereu chef de harță. Harță-goasă! Harță-goasă! Dar nu apăsasem. Da. Ăsta era. Da. Doar că reacția spre buton... Incredibil. Pe secunda ultimă. Știu. Nimic nu e întâmplător. L-ai luat, Mihaela, arțăgă, ăsta era? L-ai știut oar? Că de asta am tot zis. E mereu pusă pe harță. Da. Arțăgoasă. Că te trimiteam la țâul ăla cât de cât, știi, să te duci... Corect. Nu e problemă. Continuăm. Activitate de consiliere și asistență, Nadia, legislativă. Dacă zice legislativă, adică e cu legi, nu? Ăia care apără interesele. Ai cât timp ai, literă? 2 minute ai, cât timp ai. Literă? E meseria lor, atenție, meseria ălora care... Avocatură. Asta e. Mamă. Da, impulsivă, rău, nu? Știu. Da? E cel mai mare defect al meu. Și în viață... Lucrez la el. Lucrez în continuare, niciodată nu... Adică... Și în viață, tot așa, la... Da, la primul impuls. Da, dar în general m-a ajutat foarte mult în anumite situații și... Ți-a fost de folos? Uh-huh. E îngerașul ăla care zice, da, e și el ăla care zice... Brrr. E în modul ăla în care trebuie să iau o decizie și uneori o iau așa, la cald. Și se intersectează aia bună cu aia rea și nu știi pe care să o iei, nu? Cam așa ceva. A interfera cu o altă suprafață sau dreaptă. Literă? Tot ce se vorbește aici are legătură, literă? Cu cuvântul. Tot, literă? Ce se vorbește aici are legătură cu cuvântul. Am zis eu ceva? Literă? Tot ce se vorbește aici... Îngerașul cu îngerașul... Literă? Se... Intersectează. Asta e. Intersecție. A? Intersecta. Asta e, Nadia. Auzi, ai luat la litere. Litere. Eu am zis să inter... Ți-mi minte când am zis? Da, corect. Doar că la un moment dat nu am mai urmărit câștigul. Am urmărit să fac o figură frumoasă, știi? Și când vor întreba prietenii ce ai făcut, voi spune că la Dan Negru am răspuns, adică am arătat doar bine. E bine, nu, a ieșit bine. Dar am zis intersecta, ați auzit? Intersectează îngerașul cu îngerașul și nu știi încotro să ieși. Bun, las-o așa, stăm bine, 3300. Nu am păreri de rău, mă bucur. Încă 1000 de lei. Nadia, specialiști în parcurgerea unor distanțe considerabile. Specialiști. Literă? Aia care practică o anume, știi? Dă-i că eu nu mă opresc până când tu nu găsești cuvântul! Alergători. Ai. Așa a fost să fie. O experiență frumoasă. Bine jucat. Foarte bine. Doar că încă mai am de lucrat. Ai văzut ce bun început? Pac, până când... Știi cum e, de acasă e foarte ușor, le știi pe toate. Aici emoțiile un pic te copleșesc. Hai de mine. Și dacă nu le gestionezi bine... Iartă-mă numai o secundă, că mi s-au dezlegat... Cum,
Și returile. Mi-au venit de hack. Mulțumesc, Nadia. Mulțumesc și eu de experiență. Cât ai, Mihaela? 5500. Ia-i banii, Maria. Hai cu tot cu emoții, ia-i banii, Maria. Salut. Bun venit la noi. Bine v-am găsit. Ăsta îl iei la sfârșit cu 5700? 500. 5500? Cu 5700, dacă pleci. Doamne ajută. De unde vii, Maria? Din județul Bistrița Năsăud, tocmai din Prundul Bârgăului. Păi tu vii din Rai. E aproape de Bistrița, Prundul Bârgăului. Da, bine, da. Ai fost la Bistrița, te-am văzut. Da, de câte ori n-am trecut? Ești, tu stai în Rai acolo. Toată zona aia nemaipomenită în România. Vatra Dornei la câțiva pași de voi. Da. Foarte departe. Frumos Bistrița aia, vii din Rai. Bravo. Ce faci acolo? Acolo m-am născut, acolo lucrez, acolo trăiesc. Dar ce faci? Ce lucrezi? Sunt biolog, în laborator, ai analize. Și ai terminat biologie? Da. Ai terminat facultatea de biologie, la Cluj. Și ești biolog? Da. Puțin dintre invitații tăi. Maria, vorbesc? Lucrează ce au terminat. Extraordinar. Deci ascultați-mă că îi numeri pe degete cei care au terminat ceva și fac ce au terminat. Adică să faci o facultate, să termini și să faci... Bravo! Bun. Mulțumesc! Și ai căsătorită, Maria? Căsătorită. Prunci mari, mici? Am o fată de 14 ani. Lasă, acum încep. Lasă, știu cum e. A mea are 13 și acum încep, așa-i? Da. Maria! A promite în instanță sau la preluarea unui mandat politic, că tot e un an electoral ăsta. A jura. Bravo, știi că ei jură. Că nu fură, dar l-am prins cu DNA-ul în gură. Bravo, Maria. Bun. 400 de lei în 4 secunde. Îl știi pe ăsta. Doamnele, pentru că e început de martie, doamnele, plantă suculentă care are puteri vindecătoare din 4 litere. 400 de lei. Suculentă. Aloe? Ăsta e. Aloe, în medicină, în cosmetică, nu, Mihaela? Și în cosmetică, la voi, da. În cosmetică. În, da. Dacă îți dai pe față... Hidratează. Zău? Da. 5 litere, 500. Lipsa oricărei cantități. Lipsa, adverbii ăsta. Deci lips, nu-i greu. Literă. Nu-i greu. De... Nici măcar câtuși de puțin. Nimic. Nimicul e, nimic. Nimic. Fără valoare. Auzi, ce tatuaj ai? E data nașterii a fiicei mele. În cifre romane. În cifre romane. Da. Interesant. Frumos. Cum ai zis că o cheamă? Maia. Maia. 14 ani, Maia. Da. Adică un fel de fluture în fază incipientă. Copiii la 14 ani, știi? Omida. Nu era greu. Omida, bravo. Omida, perfect. 600 de lei. Zim că ți-a mai trecut un pic, că tot te văd așa cu... Mi-a trecut, dar tot am niște palpitații. Că nu știi ce vine. Cred că da. Îți zic. Cupele de șampanie, vezi că am pus ghilimele la definiție, din grădină, nu-i greu. Cupele de șampanie. Literă? În grădine sunt niște cupe de șampanie, început de martie, acum... Literă? Mă, ia să mă literă? Uit. Ia să mă uit dacă... Zorele. Nu, că nu-i râu acolo. Unde-i râu ăla, zor? Cupele... Au petale cărnoase, Maria. Nu cred că în 20 secunde nu găsim cuvântul ăsta atât de simplu. Doamne iartă, m-au 30-40 de... Cât au? 30 de centimetri au pe acolo, nu? 40 de centimetri, 12 secunde. Maria, poate să fie și crețe. Mie îmi plac alea crețele. Știți pe alea crețe? Sunt și crețe. La lele. Păi! Ai. Greu de aici. Auzi, că de-aia am luat buchetul, să ți le arăt. Dar nu erau. Erau? Ba da, alias. De-aia ți le-am arătat. Ai. Ați luat la lelele de mult, fetelor, da, așa-i?
Bun, Maria, ne întoarcem. A rememora experiențe sau amintiri. Interesant asta. E verb. Când retrăiești experiențe comune cu, nu știu, cu fetița ta, ai data nașterii litera. Tatuată. Sau cu soțul tău, sau cu familia ta. Literă. A sta de povești cu prietenul din copilărie, de exemplu. Literă. Zi-mi prietena ta din copilărie, zi-mi numele ei. A depăna. Asta era. 2300 de lei avem, bine. Întreprinderi organizate care se bazează, mamă, cum e definiția asta, pe oportunitățile pieței. E interesant că exact litera. Așa e activitățile alea economice litera. Bazate pe generare de profit. Litera. Da, și la voi, că aveți atâtea în prundul Bârgăului, că am văzut că întrec cu mașina de-n bistița peste tot unde te uiți, tot își deschid litera. Câte ceva. Afaceri. Toți au câte o afacere. Afaceri. Mergeam mai degrabă cu business, așa-i? Că asta cu afaceri deja nu mai e o vorbă. Să... Știi, Oana, nu mai merge afaceri. Business. Business de la bișniță. Poți, Maria, poți să iei banii. Maria, ascultă-mă. Ce nume frumos, Maria. Mama lui Iisus. Serviciu religios, că vorbeam nocturn, ce adună la oaltă mii de credincioși. Ce vorbim de mii? Vorbim de milioane. Literă. Auzi, pe logică. Serviciu religios. Priveghi? Nu. Serviciu ăla nocturn, la priveghi vine familia celui care s-a stins. Dar aici, noi suntem familia celui care nu s-a stins. Celui care a murit, dar de fapt n-a murit. A murit, dar n-a murit, Maria. Revenirea aia, cel mai important eveniment creștin. Botez? Învierea e cel mai important eveniment. Naștere, reînvierea, învierea lui Iisus. Știi, cel mai important... Cine a luat înviere? Toată lumea? E mult mai greu acolo. Da. E mai greu, Nadia, zici? Categoric. Nu mai vezi nimic. Anul ăsta Paștele cade pe 5 mai, învierea. Atunci când Iisus învie, în fiecare an, cel mai important eveniment creștin. Au! Bun. 2 din 8, 2 din 9, 2 din 10. Maria, poți să iei banii Mihaelei. Ce ți-am zis? Tu trebuie să te relaxezi un pic. Maria, trebuie să nu ai gândurile dezordonate. Ale cărei gânduri sunt total dezordonate pentru 800 de lei. Litera. E adjectiv ăsta, feminin. Are dificultăți în a se concentra. Mi se pare că așa ești tu acum. Așa-i? Uite, ăsta e cuvântul. Litera. E amețită, așa, nu-și poate aduna gândurile. Ia 500 de lei din cuvânt. Litera. E amețită. Dacă e amețită, cum e? E amețită. E... Zi-mi un sinonim la amețită, la aiurită. Zi-mi un sinonim. Maria. Litera. Sinonim la aiurită. Zăpăcită. Bravo, Maria. Cum ne relaxăm, zi-mi. Aer în piept. Nu. O rugăciune. Ce să zici? Ai. 2300 avem. Maria, numai de tine depinde. Doamna biolog, târâtoare cu sânge rece și plină de mușchi. Litera? Târâtoare, reptila aia, dar nu-i veninoasă, atenție, nu-i veninoasă, nu trăiește în România. Litera? Nu trăiește la noi. Mănâncă păsări, mamifere. Litera? O vezi în filme. Și trăiește mult vreo... Iguană. Nu. E mare, e mai mare. Zi-o pe aia, mult mai mare. În America Centrală, în America de Sud e. Mare de tot, mare. 12 metri are lungime, 3-15 metri ajunge. Mult de tot, o reptilă lungă de 15 metri. Care e aia? Anaconda? Haide.
Maria, 2 din 9, 2 din 10. Îl zic pe ăla, îl spun? 900 de lei. A adunat obiecte într-un spațiu mult prea restrâns. Deci a adunat-o. Sau oameni, dacă vrei, vine aici, vine, ia vine oameni. Sau oameni, măi, da. A îngrămădi. Cum? A îngrămădi. Ne-am îngrămădit aici, la luat, la prins. A meritat? Ne-am îngrămădit, am zis să-ți arătăm cu neîngrămădit. Dar nici m-am uitat. Am văzut, ești tot așa, acolo, fixă. Bun. 3700 de lei. Maria, îl spun? Artist specializat în monologul de divertisment. Literă. Ăla care oferă prestații literă publicului. Poate să fie live, poate să... Literă. Ăla specializat în ironie, în improvizație. Artistul specializat în ironie. Literă. O glumă bună. E aia care nu-și ridică fusta de tot. E flirtrează așa, aia literă e gluma bună. Ăla care zice glume. Zi, Dor Octavian Dumitru, Țociu, băi, Romică, ce? Comediant. Comediant. Cât ai luat? Că nici nu le-am mai numărat. Cât ai luat? 5. Cred că 5. Dar bine că ții socoata. Bun. 5. Mai am două cuvinte, da? În astea două cuvinte poți să mai ai 5 litere. Nu mai mult. Dacă dezlegi cuvintele doar cu 5 litere, i-ai luat banii, Mihaele. Îl zic, da? Proces al plantelor în care apar primele semne ale trezirii, am pus ghilimele, literă, după iarnă. Cum e acum? Cum e acum? Literă. Stat. Înmugurit. Înmugurire. Procesul. Înmugurire. Bravo, Maria. Bravo, Maria. Cât ai luat? Una. Două. Două. N-ai luat două? Nu mai două? Știu. Câte ai luat? Două ai luat, așa ai? Două ai luat. Deci, pentru următorul cuvânt, mai ai 3 litere și 24 de secunde. 1000 de lei face cuvântul. 1000 de lei, dacă iei cuvântul, i-ai luat banii Mihaele și sar pe prima poziție. Maria, care au un timbru, timbru unic și strident. Nu e vorba de timbru de scrisoare, alt timbru ăla, voce, voce. Literă. Vezi că te iei, vezi că te iei, vocea greu de suportat. Bă, nu. Nu mai lua literă. Dacă... E un adjectiv feminin, dar la plural, mai multe. Pițigăiat. Ele, mai multe. Pițigăiate. Ai câștigat! Da. Uai! Câți bani ai avut, Mihaela? 5500. Incredibil. La o literă te-a bătut. Da. Ți-a luat banii cu 100 de lei mai mult. Incredibil. Ai câștigat la o literă, Maria. Greu. Mult mai greu când ești aici. Toată lumea zice așa și nu-mi venea să cred. Asta vrem și noi, acum încercăm să schimbăm numele emisiunii. E mai greu aici decât acasă, să-i că nu joc cu cuvintele. E mai greu aici decât acasă. Uf, mulțumim că ai fost cu noi. A fost o experiență minunată. Uf, 4 minute, ai văzut? Pa, pa, pam, 5600 de lei. Mulțumesc, Maria. Prundul Vârgăului, drumul spre casă. Auzi, e ușor de acolo. Știu. Dar de aici... Măcar de aici. Hai să te văd de aici. Hai, lasă de acolo. Hai de aici, Oana. Bun venit, să rămân. Bine te-am găsit. Ai, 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 ai. Da, toată lumea zice. Maria și toți. Îmi place, puștii au vorba asta, cool. Știi? Acum, cool. Îmi place felul tău cool de a fi. Păi... La 20 cât? Și un pic. 20 și un pic de ani, da. Ce faci, Oana? Ce să faci? Nu ne domnim, așa? Nu, bineînțeles că nu. Cu ce te ocupi sau ce ai făcut? Nu mă mai ocup cu nimic. Nu mai. De vreo câțiva ani buni. Pensie? Pensie. Da, și ce ai făcut?
Păi am avut doar două locuri de muncă în viața mea. Unul după facultatea de cibernetică în IT-ul de atunci, care era un centru de calcul, și după Revoluție, într-o firmă începută în 6 persoane, eu fiind una din ele, care am ajuns, când am ieșit la pensie de acolo, la 500. Wow! Și acolo am lucrat, deci 25 de ani, ultimii 25 de ani. Și ai terminat cibernetica la științe economice, se făcea, da, nu? Da, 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 în 82. Se zice că noi l-am fi avut pe Odobleja românul, care a fost părintele ciberneticii. Da. Unul din... Era așa o aiureală, crede-mă, deci eu am făcut liceul de informatică și m-am dus la cibernetică pentru că mi-a plăcut și l-am văzut că am văzut facultatea ca o continuare și a fost o porcărie. Nimeni nu înțelegea nimic. Aoleu. Aveam o colegă care îmi spunea, mă, dar ce imprimanta asta, măi, un fel de dulap? Aoleu! Oameni... Anii 80. Anii 80. Ăla era începutul. Da. Aia, dar după aceea a mers. Aia, da. Cu totul altceva. Și uite unde a ajuns acum. Da. Ce nebunie e în ziua super, de azi. Super. Mă uit pe cartea ta de visă, zice că te uiți la Once Upon a Time in America. Da. Și mie îmi place filmul. Din când în când mă mai uit. Așa e? De drag, da. Ați auzit de filmul ăsta? Ai văzut, Maria, filmul ăsta? Eu Once Upon da. A Time in America. Ziceți că da, toată lumea. Extraordinar. Știi, am făcut odată un interviu cu domnul Zamfirie și acum pe YouTube și l-am întrebat. El a făcut muzica acolo, da, la știu, Once Upon a Time. Unul din cele mai mari filme din istorie, da. Cu De Niro. Cu... Știu. Și mi-a povestit în interviu ăsta care mi-a zis, m-a chemat odată Sergio Leone la New York. Și mi-a zis, hai să-ți arăt un film și tu trebuie să cânți aici. Și a arătat momentul în care De Niro, copil fiind, îl vede pe puștul care e împușcat acolo în Manhattan. Superbă. Și a intrat între naiul lui Zamfir. Da. Să-l pomenim, să-l amintim, să-i spunem numele lui Zamfir. Un român care a jucat unul dintre cele mai mari, care a pus muzica. Oana, încep, îi dau drumul. Ia să vedem. Nu e ușor. Acum... Mai greu decât cibernetica, ce poate să fie? Exact. Ce poate să fie dacă nu o lumină bruscă și strălucitoare a camerei de fotografiat? Ce poate să fie? Blitz. Blitzul e! Hai, Blitz. Toată lumea cu face poze, fotografii. Ții minte, erau aparatele, aveau un număr limitat de cadre. 32. Te gândeai bine ce să fotografiezi. Ce să fotografiezi, așa e, da. E gunoi digital acum toate, tot ce înseamnă fotografie, după care le arunci, ai uitat de ele. Așa. Oana, 400 de lei în 4 secunde. 4 bacnote a câte 25 de lei, doamna... 100. Da, științe economice, m-am gândit. 100, perfect, bun. Căsătorită, Oana? Da. De câtă vreme, câți ani? 33. Copii? Da, o fată. De 39 din prima căsătorie. 39 de ani. Evenimente, că nu degeaba te-am întrebat, matrimoniale, aș zice cu ștaif. Nunți. Maria, câți bani ai adunat tu? 5600. Sunt în pericol, să știi. Oana, verb la infinitiv. A se deplasa, fluidul, a se deplasa într-o direcție. Curge. Ai, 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 ai. 1800 de lei. 6 litere, 600. Ăsta e bun, o să-ți placă. Ăsta e interesant. Colecții de amintiri organizate în format fizic. Astea rămân, Oana. Albume. Albumele sale care rămân. Albume, a zis domnul Steve Jobs ăla, care că tu cu ciberele de inventat toate și a zis, țineți-vă fotografiile în format fizic, restul e gunoi digital. Și așa și e. Și a avut dreptate. Oana, 2400 de lei. Îți dau un adjectiv feminin. Care sunt foarte îndrăgite, adjectiv. Dacă sunt foarte îndrăgite, sunt... Literă. Să nu spui cântărețe sau... Iubite. Dezlegat de-a lungul anilor. Da. Așa-i? Da. Sport național în România. Da. Tot ce a însemnat integrame. Și pe vremuri nu era ușor. Așa. Nu existau integramele, era rebus rebus. Cred că succesul uriaș al acestei emisiuni de, uite, deja 2 ani de zile, se datorează și faptului că ăsta a fost un sport național pe care televiziunea nu l-a
Da, pus așa pe ecran vreodată. Așa. Corect. Românii au dezlegat multe. Ne-a dus și ne duce trotineta. Bravo, Ana. Perfect. 700 de lei. Uite, și mai simplu, a avea șansa la o nouă existență. Renaște. Haide, haide, haide. Mi-a pus fetelor. Ma! Da, să nu mă de ochi. Auziți? Cea mai încurcată, vă zic cine e? Larisa. Îi vine să-mi spun, auzi, să mai stau? Să mai stau, că ea urmează. Bine, Oana, perfect. Asta nu-i ușor. Uf. Nu știu dacă românii... Există în România, dar s-ar putea ca... Nu știu dacă ai văzut vreodată. Sfera aia albă, pe câmp, în grădini, în parcul, la marginea drumului, mamă, foarte greu. Foarte greu. Literă? Mamă, nu-ți imaginezi cât e de complicat. Își schimbă aspectul după înflorire. Uai, de bine. E o plantă? A, da. E sfera. Păi dacă e în grădini, literă, în parcuri. Da. Se transformă așa într-o plantă plăpândă, delicată. Păpădie? Așa e că e greu. Așa-i păi că-i... am chiar crezut că e greu. Am gândit la un fenomen astrologic. Apare o sferă la marginea unui câmp. OZN-uri te-ai gândit. Păpădie. Cine a luat păpădia asta? Iar fetelor, e ușor de acolo. Bun, perfect. 800 de lei, avem 4100 în clipa asta. Maria, ai... 5600. Sunt pericol banii tăi. Oana, poți să iei banii. Oana, recipient cu o capacitate mare de colectare a materialelor. E pe logică un pic și e mai simplu decât păpădia. Literă? 700 de lei, că ai luat-o. Cisternă? Nu. Mamă, uite că ne-a venit de hack, nu cred, în 23 de secunde. Poate să fie din metal sau din plastic. Din plastic e. Da, și din metal poate să fie. E montat pe roți. E montat pe roți. 13 secunde, hai că putem, 10 secunde. E montat pe roți și ajută la transportul rămășițelor. Fii atent la ce spun, la transportul rămășițelor. Poate să fie verde, galben, albastru. Da, nu mă gândeam. Erai departe, așa-i? Da. Transportă rămășițe, da, că da, dacă spuneam da, gunoi era prea da, gură. Corect. Tomberon. Da. Știi că sunt verde, da, acum să le vezi culorile alea diferite. Da. Bun. Trebuia să fie ceva. Normal. Că prea te-am deocheat în secundele care au trecut. Bun, gata, mergem mai departe. Uităm de tomberon, punem la... Da. Aruncăm tot în tomberon. Care stă față în față, fără a se întâlni într-un punct comun. Ia-o pe logică. Paralelă. Bravo, Ana. Excelent. Excelentă logică. Bravo. O linie cu o altă linie. Stă față în față și nu se întâlnesc paralelă. Bun. Ziceam 45, te prindeai din prima, așa-i? Că aia trece da, prin România. Da. Paralela 45. 4200 de lei. E ciudă de tomberon. Și mie, dar ce să fac? Bun. 900 de lei. Verb la infinitiv. Mamă, și cât timp mai ai, Oana? 2 minute, da, 50, da, 3 minute. Deci, nu te grăbi. Literă, literă. Pierzi bani cer în litere. Da. Oana. A rezista impulsurilor sau gândurilor inutile. Ca să reziști, trebuie... Literă. A depune un... Literă. Un efort intelectual maxim. Literă. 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 Concentrat. Da, stai că mă concentrez de mine. M-a auzit că zumză ei. Nu, da, eu concentrare în mine. Uf. 4700. Cât, Maria? 5000. 5600. 900 de lei distanță, 9 litere. Un cuvânt din 9 și 2 din 10. Ah. 3 cuvinte. În 2 minute, Oana, da, wow.
eu spun un cuvânt, tu găsești un sinonim, că jocul cuvintelor despre trotineta care trebuie să meargă, pune mintea la încercare și luăm 900 de lei. Eu zic, de exemplu, soli și tu spui din 9 litere un sinonim. Că despre asta e jocul cuvintelor. Literă. Mintea merge acum, merge pe repede înainte. Soli, știi ce soli? Știu, da. Purtătorii unor mesaje importante. Soli. Literă. 700 de lei. Vestitori. Ăsta e! Ai! 5400. Maria, 5600. Ești la două litere distanță de locul 1. Oana, dacă în minutul, în două minute, îți concentrezi vestitorii, sar pe locul 1 și iei banii. Oana, încep, da? Da. Care trece printr-o perioadă grea și lipsită de orice motivație. Pentru 1000 de lei. Literă. E adjectiv masculin, că și bărbații... Literă. Câteodată vorba lui holograf. Literă. Care se simte pesimist, așa. Da. Aua, câte litere iei, mamă. Uite ăla care se plânge, se simte tot timpul, e... câte litere. Literă. Hai o literă. Nu mai am încredere în propriile capacități. Descurajat. Ăsta e cuvântul. Descurajat. Maria, ți-a luat banii. Era de așteptat. Mamă, ce traseu a avut. Hai că mai avem unul. Bun, hai că mai avem unul, că dacă îl ratezi, te-ai dus. Cer 9 litere. Și asta e adevărat. E strategia ta. Corect, corect. O să-ți placă cuvântul ăsta. Îl spun? Da. O să-ți placă. 60 și cât? 4. 64. Vă așteptăm la casting, orice vârstă ați avea. Fiți atenți la Oana. Întreprindere care vinde istorie la preț de chilipir. O afacere care vinde istorie. Litera? Da, o literă, bun. Cred că știu. Îl știi. Încă una. E un loc pe care tu îl frecventezi. Litera. Și eu mă duc din când în când, în București. Anticariat. Oana, ești tare. Fabulos! Fantastic! Da, chiar nu mă așteptam. Cibernetică, facultate terminată în 1982. Generație cu trotinete. Nu se mai fac acum. Mulțumesc, Oana. Mulțumesc, Florile, pentru tine. Mulțumesc frumos. Oana, mai zi-mi dată, cât ai adunat? 6800. 6900, nu facem noi, Larisa? Facem. Noi luăm noi banii. Hai, Larisa. Bun venit la noi, să rămână. Ai, bravo, Oana, mamă, ți-ai păstrat și minutul ăla, un minut, ea în 3 minute a făcut 6800 de lei. Câți ani ai, Larisa? 34. Ia să le arătăm noi ăstora de 64. Ce faci, Larisa? Cu ce te ocupi? Bine, sunt economist, lucrez într-o bancă, în front office, sunt mamă de 2 ani. Oh. Băiețel, fetiță? Fetiță. Fetiță. Front office-ul e fata care e chiar la ghișeu, nu? Exact. E doamna care... De ce nu-i zice? De ce nu-i zice la ghișeu sau la așa? Front office. E englezismul ăsta, nu? Da, dacă tot e moda. Sună mai cool. Ce face domnul, soțul? El este balerin. Wow! Și părinții mei au fost balerini. Părinții tăi? Da. Profesioniști? Da. Excelent. Și unde? La opera din În Constanța, părinții mei, soțul meu în București, la opera comică pentru copii. Excelent. Acolo, lângă stadionul Giulești. Lângă Rapid. Frumos. Se ocupă de opera comică de copii doamna Felicia Filip. Tare, bravo. Larisa, 34 de ani. Țin-te bine, Oana. Mă țin.
400 de lei. Soră cu chefirul. Sana. În 3 minute și 59 de secunde închidem jocul. Mamă, și ce final avem. Îți dau un adjectiv, Larisa. Care e corect, just, care e moral, adică e într-un fel. Bravo. Etic. Bravo, bravo, bravo. Wow. Uăle, îmi place lupta asta. Îmi place finalul ăsta. Bun, perfect. 500 de lei. A celebra zilele, că toți suntem în perioada asta, de 1-8 martie. Literă? E verb ăsta, e verb, adică a venit și prima literă. A serba. Norocoasă, a serba. A serba, bun. 1200 de lei în 12 secunde. 100 de lei pe secundă ai câștigat până în clipa asta. Bravo, Larisa. Crescută în București? În Constanța, 18 ani, după aceea în București. Orășancă, nu? Da. Fată de oraș. Grămadă de snopi sau din fire de iarbă uscată? Balot? Orășancă, ce am zis? Ah, iac. Uite, orășancă, dar te-ai și aruncat o literă, numai... Auzi, are formă conică, ca să vorbesc pe limba orășenilor. Are formă conică. Hai, în 13 secunde găsim cuvântul, că dacă nu-l pierdem. Hai. Tu ești orășancă, dar cei de la țară construiesc asta. Cei de la țară. Căpiță, că bine zici, căpiță. Sau căpița. E o claie. M-am grăbit? Ai, ca orice orășan. Claie păstă grămadă. Cine a luat claie? Domnișorile de la oraș, Maria e de la Prundul Bârgăului. Claie era. Larisa, potul e sus. Oana a ridicat sus 6800 de lei. Să nu ne aruncăm prea mult la litere. Știi? Da. Adică mai bine stăm, gândim, decât să ne aruncăm literă. Bun, fii atentă. Nu știu cum să citesc. Dar eu cred că am voie. Cred că sunt singurul care poate să zică. Care este precum una dintre inimile apărute pe cărțile de joc? Neagră. Să se specifice că e vorba de cărți de joc, că nu e nicio treabă cu... Gata, trecem mai departe. Bine jucat, ai recuperat. 600 de lei. Întinderi de pământ, Larisa, care se învecinează doar cu oceanul sau cu marea, pe logică. E sigur. Insule. Bravo. Te-am întrebat dacă e sigură, pentru că dacă ratai nu era deloc bine. Bravo, Larisa. Suntem la 700 de lei. Jumătate de minut a trecut și avem 1900. Bun. De lei. Adjectiv feminin. Care nu a suferit deloc schimbări sau modificări. Cuvântul ăsta se aduce 700 literă? De lei. Hai o literă, 600 de lei se aduce. Deci dacă n-a suferit modificări. Un pic de gândire, Larisa. Literă? Putem, doamna economist. Nu a fost afectată de factori externi, Larisa. Nu a fost afectată. Bravo. Intactă. Asta e. Nu e ușor bătălia de final. Oana, nu e ușor. Uai de mine. Două doamne îmbrăcate în verde. Câștigă Larisa sau Oana. Bun. N-am mers cu claia. Te mai duc o dată la țară. Mai riscăm? Riscăm. Larisa, riscăm? Hai. Tu, orășancă fiind, teren deschis. Folosit pentru hrănirea animalelor domestice. Litera? Orășanco. Litera? Animalele domestice trăiesc un teritoriu cu vegetație scurtă și deasă. De acolo se hrănesc animalele vacile. Litera? Vaca. Iarba e folosită ca nutreț în zona. Miriște? Orășanca. Nu. N-avem voie să-l pierdem. 24 de secunde. Auzi?
Nu-l șoptiți, Oana! Nu? Și liniște! Păi vă aud șoptind de aici până aici se aude! Pajiște! Ai, ai, ai! Dacă tot șoptiți, spuneți mai tare, nu? Oana, Larisa îți ia banii, dar tu poți să-i șoptești. Da. Pajiște. Bun. Pasc animalele pe pajiște. Bun. Mamă. Era să ne ducă în faliment și Claia și pajiștea. Bun, lasă-l. Ne întoarcem în oraș, Larisa. 800 de lei, ce final avem. A interacționat din punct de vedere social, a stabilit conexiuni, Larisa, pentru 800 de lei. Îți dau o literă. Literă. Hai o literă. Să nu ratăm cuvântul, să nu-l ratăm. Literă. Auzi, a face schimb de idei. Uite, eu cu tine fac acum schimb de idei. A conversa. 34 sau 64. Ăsta e finalul. 34 ani Larisa, 64 Oana. Ce final bun. 800 de lei. Mai am 5 cuvinte pentru tine, Larisa. Ascultă-mă. Părți ale unor compleuri sport. Literă. Secreturile la compleurile astea. Nu cred. Hanorace. Incredibil! Incredibil! Buai! Incredibil, bravo! 2 din 9, 2 din 10. Uleu, ce final! Îmi place seara asta, doamnelor, extraordinar! Larisa, 4 cuvinte, poți să iei 10 litere, deci mai ai de luat. O să iei 10 litere. Dacă dezlegi următoarele 4 cuvinte cu 10 litere, ai luat banii Oanei. Dar nu rata. Ratând un cuvânt, se duce tot. Larisa. 900 de lei. Care trădează, care păcălește. 900 de lei. Literă. Face cuvântul. Nu cred. Literă. Ah, ai vrut să apeși. Înșelător. Băine, mamă, doamnelor, m-ați năucit. 4.800 de lei. Oana, tu ai 6.800 de lei. Puu, ce final avem. Un cuvânt din 9 și 2 din 10. Științe economice. Când ai terminat facultate? Câțiva ani, nu? Că dacă ai 34, nu mai contează anul. Sunt câți? 5, 6, 7, în urmă, cam așa. 13 ani? Oho, 13. Larisa, îmi place finalul. Oana a terminat cibernetică, tu ai terminat științe economice, amândouă sunteți pe zona de matematică și limba română va duce bani mulți. Bravo, ce final frumos! Definiția zice așa, pentru 900 de lei, flori multicolore decorative. Literă. Ții minte păpădia Oanei, i-a dat literă. Bătăi de cap. Hai că putem. Florile alea. Panseluțe. $5.500. Auzi, dar cum te-ai prins de... Le-ai luat pe toate? Sau cum te-ai prins de panseluțe? Că nu era ușor. După litere. Bun. Da, ți-au venit două, ai cerut două, bravo. Alea multicolore, decorative, panseluțele, corect. 3 frați pătați. Larisa. 1.000 de lei. 5.500. Nadia, Maria, Mihaela, pe cine ați paria pe final? Câștigă Oana, Mihaela, pe cine ai paria? Oana. Pe Oana? Adică tu crezi că se încurcă Larisa la următoarele două. Pe cine ai pune banii, Maria? Pe cine ai paria? Larisa. Larisa? Ar câștiga ea, zici tu. Pe cine ai paria, Nadia? Nu știu, în general experiența spune cuvântul. Acum... Adică Oana. Bun. Cum vrea. Ok. Ce final? Avem așa.
avem un cuvânt de 1000 de lei și definiția spune a domoli presiunea într-o situație conflictuală. Nu e ușor, dar e și scump cuvântul. Ce final avem? Litera. 64 de ani sau 34 de ani, cineva câștigă. E atmosferă încordată, observi? E atmosferă încordată aici. Nu cred. A detenționa? E bine. Băi, ești fantastică, Larisa. Băi, nene. Wow, wow. Hai! Larisa are 6400 de lei și Oana are 6800 de lei. Eram convins că o să fie greu de doborât Oana. Acum sunt convins că tu poți să iei banii, Larisa. De asta e frumos jocul cuvintelor. Le mulțumesc celor mulți care se uită de atâta amar de vreme la emisiunea asta. E despre minte, despre oameni cu trotinete. Larisa, final, final. Definiția zice, pentru totul sau nimic, grad militar oferit sub ofițerilor superiori sergentului major. Știu, o să zici, bă, dar de 1 martie, de început de martie, cu fete, cu definiții din astea? Literă. Putem, putem. Funcțiile alea asociate cu poziții de conducere, Larisa. Puh, soțul tău e balerin. A făcut armata? Nu. Literă. Foarte bine. Militari care coordonează în cadrul unităților. Auzi, am telefon să ți-l arăt pe ăla, de mi-mi place mie, repede, poate te ajută. Stai să văd dacă poți. Da, uite-l, uite-l pe ăsta. Mamă, ce-mi place de omul ăsta. Luați-l mai de aproape. Știi cine? Știi cine ăsta? Sebastian Papaian. Minutul ăla după neamălile. A jucat și în BD la munte și la mare și acolo era Papaiani. În BD. Ai văzut filmul BD la munte și la mare? Plutonieri? Ah. Cum ai zis? Plutonieri? Ai câștigat seara. Incredibil. Plutonierul Căpșună era Sebastian Papaian în BD. Mamă, Oana, îți vine să crezi? Da. La două litere, Larisa a câștigat seara. Bravo, ei. Ai luat banii Oanei. La două litere, la 200 de lei, 7.000 și tu aveai, Oana, 6.000. 6.800. Wow. Bravo, Larisa. Doamnelor, a fost nemaipomenite. Mihaela, mulțumesc. Oana, ești fantastică. Mulțumesc. Mulțumesc, Nadia. Mulțumesc, Maria. Să aveți un început de martie extraordinar. Larisa e câștigătoarea serii. Doamne cu trotinetă, cu minte deschisă. Seară bună. Mulțumim de la jocul cuvintelor. Primăvară frumoasă. Pe curând. Bravo. Wow.